O fost odată o capră care avea 3 ieți. Iedul cel mare și cu cel mijlociu se dau din băți de obrazni și erau. Dar cel mic era harnic și cu minte. Într-o zi, capra cheamă ieții de pe afară. Dragii mei copilași, eu mă duc în pădure să mai aduc ceva de-a mâncării. Dar voi, încuieți ușa după mine, ascultați unul de altul și să nu care cumva să deschideți până ce nu-ți auzi glasul meu. Când voi veni eu, am să vă dau de știre, ca să mă cunoașteți. Și am să vă spun așa. Treiezi, cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă, frunze-n buze, lapte-n țâțe, drop de sare în spinare, mălăieși în călcăieși, smoc de flori pe subsuori. Auzit așa ce-am spus eu? Da, mamucă! Pot să am nădejde în voi? Să n-ai nicio grijă, mamucă! Noi suntem băieți! Și ce-am vorbit odată? Ce-am vorbit? Când am vorbit? Unde am vorbit? Vorbit rămâne. Da, da, așa rămâne, cum am vorbit. Dacă e așa, apoi veniți să vă sărute mama. Dumnezeu să vă apere de cele rele și mai rămâneți cu bine. Mergi sănătoasă, mămucă, și să te ajute Dumnezeu să te întorci cu bine și să ne aduci de mâncare. Dar vorba și ea. Păreți iau urechi și ferește-le ochi. Dușmanul caprii, chiar cu mătru, de mult pândie vreme de prilej ca să papi ieții. Bun, acum e timpul. Iar împinge păcatul să-mi deschidă ușa. Halal să-mi fie. Trăiesc, cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă frunză în buze, lapte nouțâțe, drop de sare în spinare, mălăieși în călcâne. Dragii mami, sunt eu, mamuca, hai deschideți odată fuga. Ia, băieți, săriți și deschideți ușa, că a venit mamuca cu de mâncare. Săriți, săriți, a venit mamuca cu de mâncare. Să nu cumva să faceți pozna asta. Să nu facem? Ce să nu facem? Că e vai de noi. Asta nu e mamuca. Eu o cunosc. Eu o cunosc după glas. Glasul ei nu e așa de gros și de răgușit. E mai subțire și mai frumos. Mai frumos. Da, păi dacă nu-i mamuca, atunci cine-i? Da, de ce vrei tu, lupule, să-ți ascuzi limba? Uite, așa mă mai apucă și pe mine cântatul și n-am voce. Și tare aș vrea să am și eu așa o voce miroasă ca de mier. Bine, fie. Asta ar trebui să fie potrivită. Treiezi, cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă. Ei, vedeți dacă mă potrivesc vouă? Nu-i mămuca, nu-i mămuca. Dar păi cine-i dacă nu-i ea? Că doar am și eu urechi. Frunze-n buze, lapte-n țâțe. Ei, ai văzut? Ai văzut că e mămuca? Și eu am știut că e mămuca. Și eu am urechi. Drop de sare în spinare, mălăieși în călcăieși. Adică, bădică, ascultați-mă și pe mine. Apoi dacă a venit cineva și a zice: deschideți ușa, că vine mătușa! Păi voi ce faceți, deschideți?
Păi nu știți că mătușa e moartă de când lupii salbi și s-a făcut oale și ulcele sărmana? Când s-au făcut lupii albi și când s-a transformat mătușa în oale și ulcioare? Smoc de flori pe subsuori. Nu știu, nu înțeleg. Părerea m-a amăgit, ori am auzit eu mai multe glasuri. A? Parcă am intrat în pământ. Unde să fie? Că mare minune asta. Aici acasă n-am de coasă. Ia să mă odinesc eu puțin, că e bătrânețe. Să-ți fie de bine, nu Ghidi, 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 ghidi. Ghidu-i ce miești. Aici mi-ai fost, nu? Ia, vină cu coace la nănășiru. Drăguții mei, frățiori, de nu s-ar fi înduplecat, lupul nu i-ar fi mâncat. Și biata mamă nu știe de asta mare urgie ce a venit pe capul ei. Cine? Cu mătrul lup? El? Care s-a jurat pe părul său că nu-mi spărie copilașii niciodată? Apoi da, mămucă. După cum vezi, i-a umplut de sperieți. Ei, las, că l-o învăța eu. Dacă mă vede că s-o văduvă sărmană și cu o casă de copii, apoi trebuie să-și bată joc de casa mea. Și apoi ține tu minte, copile, ce-ți spun eu. Că de ea mai da lui nasul să mai miroase pe aici, apoi las! Numai tu să nu cumva să te răsufli cuiva ca să prindă el de veste. Ce vânt te aduce pe aici? Bună să-ți fie inima cu metre, cum ții căutătura. Apoi nu știu cine a fost pe la mine pe acasă în lipsa mea, că știu că mi-au făcut o faptă bună. Cu metriță, dragă. Ea a găsit iezii singurei, i-a ucis și a crampoțit, de le-am plâns de milă. Nu mai văd vă să nu mai fie cineva. Dar mai spune cu metriță. Apoi de acum, ori să spun, ori să nu spun, că tot una mie.
Mititei s-au dus către Domnul și datoria ne face să le căutăm de suflet. De aceea am făcut și eu un praznic după puterea mea și am găsit de cuvință să te poftesc și pe dumneata cu metre, ca să mă mai mângâi. Bucuros, dragă cu mătră! Dar mai bucuros eram dacă mai fi chemat la nuntă. Te cred cu metre. Dar păi da, nu-i după cum vrem noi, ci după cum vrei cel de sus. Dumnezeu să ierte pe cei răpuzați cu mătră. Că bune sarmale ai mai făcut. Ei, ei! Acum scoate lupule ce ai mâncat. Cu capra ți-ai pus în cârd. Capra ți-a venit de hac. Văleu cu mătră, talpele mele cu mătră, mă rog, scoate-mă de ei, scoate-mă că mi-arde inima în mine. Ba nu cu metre, că așa mi-a ars și mie inima după iezișorii mei. Lui Dumnezeu îi plac puii de cei mai tineri, dar mie însă îmi plac și de ei și mai bătrâni. Cu mătră mă părlesc, arde tot, mor, nu mă lăsa cu mătră. Ars cu metre, mori, că nici viu nu ești bun. De-abia ea mai trece băietului ăstuia de spăriet. Că mult păr îmi trebuie să le țină ca să-l afum. Mă ustură inima în mine cu mătră, mă rog, scoate-mă și nu-ți face atâta o sândă cu mine. Moarte pentru moarte cu metre, arsură pentru arsură. Că bine o pezi niște dinioare cu cuvinte din scriptură. Și așa s-o păgubit capra și ei doi ieți, dar și de cu mătru su lupu, păgubașul rămas și păgubașă-s și ei. Și auzând caprele din vecinătate de una ca asta, tare le-au mai părut ghinii și s-au adunat cu toatele la priveghiu și unde nu s-au așternut pe mâncate și pe băute, veselindu-s împreună. Și eram și eu de față. Și îndată după aceea am încălecat iute pe oșa și v-am spus povestea așa. Și am mai încălecat pe o roată și v-am spus povestea toată.